dumneavoastră sunteți referendul de aici? Da, vă rog, eu. De la spațiu... Locativ. Adică ce mă întreb eu? De parcă poate să existe și alt spațiu decât cel locativ. Sigur că nu poate. Dar spațiul cosmic nu e tot spațiu. Ba da. Și la primărie nu poate să existe și un serviciu pentru spațiu cosmic. Nu vă supărați, vă rog. Dumneavoastră încet o ați venit la noi astăzi. Păi, pentru spațiu. Ce aici nu e spațiu? Păi e spațiu, dar ce doriți? Păi nu m-ați întrebat? Acum vă răspund. Domnule, eu doresc să știu în ce fel și în ce formă trebuie îndeplinită pentru ca să pot primi o persoană în spațiul meu locativ. Simplu. Faceți dumneavoastră o cerere, o timbrați cu un timbru de 3 lei. Adică cerere scrisă? Da. Păi da. Pentru că există și cerere verbală. Sigur că da. Dar o cerere verbală poate fi timbrată? Nu poate, dar vă rog, mai repede, mai scurt. Așteaptă foarte mult lume pe coridor. Publicul care noi stăm de vorbă... Da. Au și cereri scrise. Normal. Dar poate să existe și cereri scrise și cereri verbale și altfel de cereri? Nu poate. Ba da, există. O cerere în căsătorie. Asta dincolo, la sector, la starea civilă. Aici este spațiu locativ. Păi da, știu. Și unde se lipesc? Pe cerere. În colț, pe dreapta. Se lipesc timbru pe cerere? Da. Bine, da. Și unde? În colț? Da. Dar are gumă? Cine să aibă gumă? Timbrul. Da, are și gumă. Și șterge și cerneala? Cine să șteargă cerneala, vă rog? Guma. Domnule, există gumă de creion și există gumă de cerneală. Doamnă! Doamnă! Da. Știu. Mi-am dat seama. Dumneavoastră sunteți nervos. Da. Dar de ce vă trebuie nervi? Adevărat. De ce trebuie să am eu nervi? De altfel, eu știu că fără nerv nimic nu ar funcționa. Da. Adică totuși, trebuie nerv. Mai aveți nevoie de ceva, vă rog? Da. Da? Bravo. Ce anume? De un furtun. Pentru aragaz. Da, știu. Nu-l cumpăr de aici, am înțeles, numai că nu știu cum se spune. Furtunuri pentru aragaz sau furtune pentru aragaz? Doamnă, vă rog foarte mult. Așa ceva nu se mai poate. Pe unde suntem aici? Gata. Mă luați la mișto? Vă rog, gata, am înțeles. Dar de unde îl iau? De la instalație. Timbrul? Nu timbru, furtunul. Timbrul nou de la poștă. Mulțumesc, asta știu. Ascultați, vă rog. Ce faceți dumneavoastră luni între 3 și 5? De ce? Să te trimit la ghișeul de alături, ne uitat un coleg de-al meu. Tot cu publicul. Haideți, vă rog foarte mult. Știu, el m-a trimis aici.